ne-am gândit că tot Așa. este perioada asta de sărbătoare, ne-am gândit să facem și o promovare din asta a produselor noastre. Super. Cu Ce frumos în o cutia cutie asta, care înmagazinează mai multe tipuri de produse. Ce haioasă Și- e poza cu curcanul. Da, da. Și pe care noi am pus un logo așa, bucurați-vă, pentru că, așa cum discutam înainte, deci cutia asta prinde cel mai bine cu ocazia sărbătorilor religioase. Zilele trecute l-am vizitat pe domnul Căpraru, care are o fermă și spune Căprița Fericită. Astăzi suntem la domn profesor, la Vicola Poiana și mie vreau să spun la Curcanul Fericit. La curcanul fericit, da. Nu știu cât de fericit e, dar mă rog, așa când te uiți la ei, par fericiți. Da? Dacă ar conștientiza durata relativ scurtă de viață pe care o au, cred că n-ar fi atât de fericiți, pentru că un lot de curcan la noi, de la momentul în care intră și până când ies afară total, nu depășește decât rare ori 20 de săptămâni. Adică fericirea, s-ar putea ca fericirea în intervale din astea scurte de timp să fie mult mai intensă. Și noi ne străduim ca prin tot ceea ce facem pe perioada vieții lor să fie fericiți. Știu că aici la Vicola Poiana se acordă o atenție deosebită la ce înseamnă creșterea și furajarea. De ce? Pentru că respectați întru totul sloganul consumați produse românești. Iarăși de ce? Chiar dacă e repetiție, se acceptă, pentru că produsele românești, în primul rând, sunt cele mai proaspete și realitatea a dovedit că sunt și printre cele mai gustoase, ca să fiu un băiat fin. Din punctul nostru de Da. vedere, dar asta e o chestie chiar la care ținem, într-adevăr, din punct de vedere al gustului, nu cred că poate cineva concura cu noi, vorbesc pe segmentul ăsta. Exact. Și de ce nu poate concura? Pentru că nu are cum să concureze și să aibă o prospețime atât de bună pe care o are carnea noastră relativ la zona de distribuție. Pentru că noi distribuim cu predilecție în Constanța și în București, dar tăiem azi și vindem mâine. Asta înseamnă că acest grad de integrare nu poate exista în altă parte dacă un asemenea abator ar fi, nu știu, la sute de kilometri. Ori, cred că e o caracteristică importantă de care toată lumea ar trebui să țină cont. Sigur că, între ghilimele, produse proaspete sunt multe care sunt proaspete, dar prospețimea noastră este de necontestat. Și discutăm și de carne refrigerată, dar discutăm și, cum o să vedeți ulterior, și de produse de carmangerie. Deci furajul controlat, de foarte bună calitate, puii care vin deja aici de la început, de la o zi, Da. și sunt crescuți între 3 luni și 4 luni în funcție de greutatea la care doriți să ajungă, abatorizare, prelucrare, carne proaspătă, dar și propriile magazine, de care vă propun să discutăm chiar în zona de sacrificare și de prelucrare. De ce? Pentru că se vede calitatea cărnii chiar și numai din culoare. Da, da. Se vede mai ales din Mai culoare. ales, da. Mergem! Vicola Poiana. Ea este localizată în Constanța, aproape de orașul Constanța, sunt 14 km, 15 de la Constanța, orașul este Ovidiu și satul este Poiana. Am înțeles. Și în imagine aici pe cine avem?
Asta este una dintre încercările noastre Da. de promovare a produselor de caramangerie pe care le producem. Acolo în stânga vedeți logo firmei Poiana și cel care este în fotografie este nepotul meu. Da. Și atunci este o fotografie care ne reprezintă în totalitate. Perfect. Haideți să intrăm să vedem cum arată o carcasă de curcan și trebuie să le spunem celor care ne urmăresc acum pe YouTube, pentru că aici la Avicola Poiana curcanii extraordinari care sunt crescuți într-o crescătorie mică, trebuie să specificăm, calitatea lor pornește și de la faptul că ei nu sunt crescuți mai mult de 12 sau 14 kg, nu mai știu. Deci noi începem sacrificarea la o greutate de 12-14 kg în viu, care înseamnă aproximativ un kilogram jumate mai puțin, cu un randament de 86-87%. Și acești curcani au o calitate a cărnii care este cu totul deosebită, datorită faptului că modul în care sunt furajați, modul în care sunt îngrijiți, modul în care ne ocupăm noi de ei, este tipic unei ferme mici. Și din cauza asta tot funcționează logo-ul ăla ca la mama acasă, că mama acasă nu avea 500 de curcani să-i crească, ci avea 5 curcani, 10 curcani pe care îi creștea și din cauza asta zice că e ca la mama acasă. Deci asta e calitatea și recomandarea pe care noi o facem. A doua recomandare, pentru că noi ne-am creat ca o firmă care funcționează pe plan local și cu o distribuție care nu este în toată țara românească. Este vorba de calitatea cărnii care este proaspătă mereu. Și ea este proaspătă mereu pentru că noi sacrificăm astăzi și vindem carnea de curcan mâine. Deci toate magazinele noastre primesc carne de curcan foarte, foarte proaspătă. Putem să vedem acum carne proaspătă de curcan? Haideți! Eu sunt după dumneavoastră, vă urmăresc. Practic este un abator mic, dar trebuie să le spun celor care ne urmăresc că este foarte curat și cochet. Și ne bucurăm că există și astfel de unități. Cred că ar trebui pornit de la faptul că, bună ziua, cred că ar trebui pornit de la faptul că abatorul ăsta, care este un abator mic, el are sau îndeplinește toate criteriile de calitate pentru un abator. Așa, haideți să vedem împreună. Pentru că este vorba de, noi avem ștampilă ovală, care ne face eligibil pentru comerț intra-european. Acum, e de remarcat acest lucru pentru că un asemenea abator are, sau noi avem eforturi mari pentru întreținerea de calitate a abatorului ca atare și din cauza asta și carnea este o carne care calitativ e foarte bună. Uite cum arată când încep domnii deja să lucreze pe acești domni. Acești domni. Da, exact. Da. Uite ce frumos arată un curcan între 12 și 14 kg când începe să fie tranșat. Uite ce frumos tranșează dânsii, iar după ce are loc tranșarea, ea practic ajunge în piață într-un timp foarte scurt, nu? Filozofia noastră de lucru este asta. Adică noi discutăm despre carne care astăzi se tranșează și mâine se vinde. Astea sunt carcasele de curcan care sunt ținute într-o cameră de răcire care este dimensionată corespunzător încât carcasa să se poată răci repede ca să se poată tranșa. Am înțeles. Deci camera asta este cu instalație frigorifică puternică ca să permită... Ca să poată să țină. Da, puteți să închideți. Vă mulțumesc oricum că mi-ați arătat aceste carcase fantastice și mi-aș dori dacă putem să vedem câteva produse. Putem să vedem. Da? Sigur. Perfect. Ca să putem să încheiem scurta noastră vizită unde? La Avicola Poiana. La Avicola Poiana. Vreau să vă întreb,
Bun, aici dacă se poate, numai puțin, domn profesor, încă o dată, pieptul de pui, gâturile de curcan, da? Totul e de curcan. Aripile, iarăși, care sunt fantastice, cele mai bune aripi din tot ce există în regnul ăsta avicol. Aici nu-mi dau seama, tot Aici sunt pulpele. Pulpe, nu? Da. Aici e pulpă superioară, aici e pulpă inferioară. Cum ajungem să avem și noi carne proaspătă de curcan? S-a început cu sacrificare, cu vânzare și în momentul în care am înțeles că de fapt nu putem vinde tot ce sacrificăm, nu putem vinde nici cantitativ și nici toate reperele. Atunci am făcut pasul următor și atunci ar trebui să amenajăm o carmangerie care să ne permită utilizarea cărnii de curcan în produse care să reziste ceva mai mult decât rezistă carnea. Această idee și ne-a făcut să ne ducem spre această carmangerie și atunci am spus așa, carnea de curcan în principiu e o carne scumpă, nu se compară cu carnea de pui. Dar dacă tot este atât de scumpă carnea, haideți să facem niște mezeluri care să fie cu totul speciale. Ori mezelurile noastre sunt cu totul speciale pentru că nu au nici un fel de aditiv alimentar. Singurul aditiv este sarea de bucătărie care o folosim pentru conservarea cărnii, dar în afară de asta nu există nimic. Absolut nimic? Nu, nu există absolut nimic. Putem să vedem câteva dintre aceste Sigur produse? că da. Chiar acum se descarcă din camera de afumare, se descarcă cârnații. Există acolo și cârnații ăștia care îi scot din cameră, putem să filmăm câteva cadre. Da. Dacă doamna ne permite, mulțumesc. Sigur că da. Haideți să mergeți cu mine, da, ca să ne auzim. Perfect, uite ce frumos. Cât au fost ținuți la afumat? E un ciclu care este industrial. Ei nu se exclusiv afumă. Ei au un ciclu de fierbere, au un ciclu de afumare, au un ciclu de zvântare și așa mai departe. Deci este un program care este alocat cârnaților și noi avem mai multe tipuri de cârnați. Ceea ce vedeți dumneavoastră acum, de exemplu, sunt cârnații afumați. Generic vorbind, așa. Cârnații care dumneavoastră îi obțineți nu sunt fazi deloc? Adică să fie carnea mai necăcioasă, având în vedere Da, deloc. noi obișnuiți cu puiul care ne-a terminat? Nu, da? nu. Bun, nu sunt deloc. Și, deci, repet, ăsta este tipul de cârnat afumat. În afară de asta, noi avem un tip de cârnat care este, îi spunem noi, cârnați mediteraneeni, are în compoziție o cantitate relativ mare de mentă. Și suplimentar de acești cârnați avem și cârnați pe care îi denumim cârnați măcelărești, care sunt cârnați mai groși și care, mă rog, au cu totul și cu totul altă rețetă. Deci asta numai la cârnați, dar producția noastră cuprinde mai multe tipuri. Însă, ce este foarte important, inspirația ne-a condus spre produse care fac parte din aceeași categorie. De exemplu, cârnații sunt cu carne tocată, da? Asta este elementul esențial. Avem o serie întreagă de produse care sunt exclusiv produse afumate, care înseamnă pastramă din piept, pastramă din pulpă, etc. Avem de asemenea niște produse, zicem noi, inovative, care înseamnă tot așa un amestec de carne din piept de curcan cu carne din pulpă de curcan. Noi ne-am gândit că tot este perioada asta de sărbătoare. Ne-am gândit să facem și o promovare din asta a produselor noastre. Super. Cu o cutie care înmagazinează mai multe tipuri de produse. Ce haioasă e poza cu curcanul. Da, da. Și pe care noi am pus un logo așa, bucurați-vă, pentru că, așa cum discutam înainte, deci cutia asta
prinde cel mai bine cu ocazia sărbătorilor religioase, adică a Paștelui și a Crăciunului. Bun, hai să o și deschidem. Dacă tot scrie bucurați-vă. Da, și putem să interpretăm foarte multe lucruri. Deci din nou pornim de aici, de la poza și reclama firmei. Da? Da. Super. Da. Și acum avem aici, noi ne propunem să avem între 5 și 7 produse. Pentru că este sărbătoarea Paștelui, sigur că începem cu produsul dedicat, și anume cu drobul din carne de curcan. El este într-o caserolă care are 300 de grame, da. Și îl vindem la gramajul ăsta de 300 de grame sau la 500 de grame. Avem două variante, dar în cutia asta este cu 300 de grame. Apoi vine următorul produs, care acest produs este, îl reprezintă cârnații măcelărești, deci cu un diametru ușor mai mare decât cârnații afumați pe care i-ați văzut înainte. Și după cârnații ăștia măcelărești urmează câteva produse, care iarăși sunt deosebit de importante și interesante. Deci este vorba de un salam care este în crustă de ierburi, un salam care este ușor mai condimentat pentru că are o membrană pepper curry, deci și cu curry și cu piper. Da. Deci compoziția celor două salamuri e aceeași. Bun. Numai că membranele fiind diferite, gustul pe care îl transferă este diferit. Da. Aici avem deci o șuncă pe care am denumit-o șuncă domino. Am spus să fie domino pentru că sunt de fapt două culori diferite. Se observă aici o culoare mai deschisă, mai închisă, mai deschisă. Bun, și deci avem piept din curcan, pulpă superioară de curcan, da? Și din nou piept de curcan. Deci prin suprapunerea celor două tipuri de carne. Iar aici avem ultima piesă din cutia, da? Avem așa numita șuncă Remi. Această șuncă Remi este exclusiv din pulpă de curcan. Deci cele două tipuri de șunci pe care le-am prezentat aici au fost făcute pentru că la un moment dat am cochetat cu ideea de a trimite produse către liniile aeriene. Am înțeles. Și atunci deci era necesar să avem o oarecare inovație, știți, măcar în forma asta de prezentare. Revin și aș dori să mai accentuez încă o dată faptul că nu avem niciun fel de ingrediente de tip E în această producție de carmangerie pe care o facem. Și partea de comercializare, că bănuiesc că distribuiți în special pe Constanța, pentru că este un oraș mare, cum ați rezolvat-o? Asta, deci partea de comercializare la noi în Constanța se face exclusiv prin magazinele noastre. Aveți dumneavoastră magazinele? Noi avem 3 magazine în Constanța și vindem prin magazinele noastre. Sigur că în această perioadă din apropierea sărbătorilor de Paști, vânzările sunt mai bune decât în restul timpului. Dar mai vindem și prin magazine care sunt magazine online. Odată avem noi magazinul nostru online, care se regăsește la www.avicolapoiana.ro. Vindem de asemenea prin Fresh Food la București, magazin online. Vindem de asemenea printr-o altă platformă care se numește Sezamul. Și mai avem niște clienți care au băcănii în București.